Bine ați venit la cea de-a doua seară a programului nostru de îndrumare cu tema explorarea simțului tactil cu ajutorul ureiurilor esențiale. Eu sunt Nicoleta Ciopraga, sunt gazda dumneavoastră și în această seară. Astăzi o avem invitată pe Migdana Ștefănoai, terapeut holistic, care a ales să ne împărtășească cum îmbină ea în practică la cabinet și în aplicațiile personale, cum îmbină folosirea uleiurilor esențiale cu alte practici, astfel încât să promovăm o stare de bine atât la nivelul corpului fizic cât și la nivel emoțional. Îmi rămăsese o idee care nu știu dacă a fost clarificată neapărat ieri. Aș vrea să insist pe un anumit aspect legat de mostrele din campania noastră de mostre, practic de uleiurile din campania noastră de mostre. Aceste uleiuri ar trebui să vă ajungă aproximativ 5 zile. Însă e de dorit să le folosiți constant, pentru că folosind astăzi o picătură și vă mai aduceți aminte iarăși peste 2-3 săptămâni o altă picătură, nu veți obține niciun fel de rezultat. Cu o floare nu se face primăvară, iar dacă lăsați uleiurile în sertar, ele de acolo din sertar nu vă pot ajuta. Eu atât aș fi vrut ca să fie clar acest aspect, astfel încât să puteți folosi la maxim mostrele pe care le veți primi. Migdana, te las să ne împărtășești ceea ce aveai planificat pentru noi astăzi. Mulțumesc! Bună seara! Mulțumesc pentru invitație și sunt onorată să fiu invitată a Nicoletei. Ea nu v-a spus prea multe ieri despre ea, însă este un om cu O mare și M mare minunat și cu un suflet care vă cuprinde pe toți și mai mult de atât. Așadar, mulțumesc, Nicoleta, pentru că sunt aici împreună cu tine și să aducem oamenilor informație de bună calitate. Să dau share screen la prezentarea mea. Așa. Suntem în cea de-a doua seară în care continuăm să explorăm simțul tactil cu ajutorul uleiurilor esențiale și prezentarea mea vă va aduce niște lucruri practice, pentru că așa de mult m-a atins tema aceasta, pentru că este chiar activitatea mea de zi cu zi. Așadar, mi este natural și firesc să vă vorbesc din acest punct de vedere. Să vă spun câteva lucruri despre mine. Practic reflexoterapia din 2006, când am ajuns să fiu invitată să colaborez cu un cabinet de reflexoterapie, pentru că acea terapeută a văzut în mine darurile mâinilor mele, darurile atingerilor, și mi-a propus să colaborăm și de atunci m-am certificat ca reflexoterapeut, de asemenea și în masaj, însă am practicat o terapie de regenerare celulară, puțin diferită de reflexoterapia clasică, care poate o știți, dacă ați fost la vreun terapeut și ați făcut reflexoterapie clasică. Sunt atingeri mai suave, mai ușoare. Eu practic această terapie cu ochii închiși, tocmai ca să pot să citesc cât mai bine corpul persoanei care beneficiază de această terapie. În 2019, ca să parafrazez pe tine, Nicoleta, cu temete și fă,
Am avut curajul și am deschis propriul meu cabinet de terapie, unde am practicat mai mult, pe lângă reflexoterapie, mai multe terapii și am adus în cabinet inclusiv partea de sunet, de aromaterapie, de uleiuri. Atunci am intrat în doTERRA, eu am intrat în 2020, deci cabinetul meu și practica mea s-a îmbogățit foarte mult de când am făcut cunoștință cu aceste uleiuri esențiale, pentru că până atunci o făceam așa fără vreun ulei, doar cu atingerea simplă. Însă de când am combinat și cu uleiurile esențiale, calitatea terapiei a crescut foarte mult. Mai departe, m-am dezvoltat ca parte de, pe profesional, trainer, unde am adus în fața oamenilor și am organizat împreună cu ei ateliere mai mult joaca oamenilor mari, cum le numesc eu, joaca bucuriei, pentru că aceste ateliere sunt cu totul practice, sunt cu pictură, cu lut, tocmai ca să experimentăm cât mai mult partea noastră interioară prin această terapie, art therapy se numește. Mai departe, m-am certificat ca și consilier de dezvoltare personală și aici vedeți câteva poze din cabinetul meu, pe care îl numesc Micul meu univers, și mă bucur să văd aici persoane care au beneficiat de atingerile mele și la propriu și la figurat și s-au bucurat de atmosfera din acest mic univers plin de plante și lumină și de asemenea de vindecare. Pentru că ceea ce face un terapeut doar susține procesul de vindecare, iar vindecarea vine din interiorul fiecăruia. Deci eu am fost și sunt acolo, în prezență și în conexiune cu fiecare, astfel încât să-l pot susține în evoluția lui, în vindecare, în creștere și în ce are nevoie. Aceste imagini sunt destul de grăitoare pentru activitatea mea, așadar trecem mai departe. Am un pic de emoții, cu toate că am mai prezentat în întâlnirile cu Dăruim, dar am emoții acum. Ceea ce este foarte normal, înseamnă că suntem umani și nu suntem roboței, acum că inteligența artificială ne invadează. Iată ce vom trata în continuare. Vom vedea cum ne conectăm cu simțul tactil și aici o să facem câteva exerciții de vizualizare și vom vorbi despre al cincilea limbaj al iubirii. Apoi vom trece mai departe la tehnici practice pentru susținerea simțului tactil și vom aborda masajul, reflexoterapia și alte terapii, testimonialele la minut, cum le-a numit Nicoleta ieri, vom avea niște video scurte, apoi întrebări și răspunsuri. Mergem mai departe și vă invit să facem împreună un mic exercițiu de vizualizare și imaginați-vă că sunteți dimineața și abia vă treziți. Sunteți cu ochii închiși, poate tocmai ce ați visat ceva frumos și imediat încă nu deschideți ochii, vă conectați cu corpul vostru și primul lucru pe care îl faceți, începeți să mișcați mâinile, să mișcați corpul, ca să reveniți în materie, să luați contact cu materia. Și dacă vă gândiți un pic și vizualizați și vă imaginați, ceea ce faceți primul lucru atunci când vă treziți este să mișcați corpul și mai mult mâinile.
atingeți așternutul, poate vă îndreptați către persoana care este alături, să o atingeți. Aveți nevoie de conexiune cu partea reală a zilei care începe. Da, vă invit să practicați această trezire conștientă și să vă conectați cu realitatea și mai ales cu corpul vostru prin acest simț tactil care asta face, vă conectează din interior către exterior și începe să primiți semnalele de la mediul din exterior. Nicoleta v-a povestit ieri câteva lucruri de teorie, deci eu nu voi mai intra în teorie și mai mult o să vorbim așa despre partea aceasta de vizualizare, de practică și de conștientizare a simțului tactil. Mai departe, după ce vă treziți, următorul pas poate este să coborâți din pat și imaginează cum tălpile ating covorul, poate mai plușat, mai rece, apoi mergi către toaletă să-ți faci ritualul tău de dimineață și te conectezi cu apa rece sau apa caldă. Între corpul tău primește din plin senzații tactile, de la primul minut, din prima clipă în care te trezești. Vă regăsiți aici? Puteți să puneți câte un plus în chat, dacă vă regăsiți. Așa. Apoi, ca să continuăm miracolul unei zile obișnuite, cum am numit-o eu, ne ducem către cafeluță, pentru că știu că majoritatea se îndreaptă către cafea dimineața și acea cafea, în momentul în care luați ceașca în mână, deja simțiți, poate că e fierbinte, simțiți greutatea ceștii, aveți foarte multe informații, deja vă treziți și mai mult și vă conectează și mai mult la această zi, la această nouă zi și cu fiecare înghițitură sau contact cu cafeaua, iarăși avem informații pe care corpul le primește și vă trezește și vă conectează și mai mult cu mediul exterior. Mai departe, vă îndreptați poate să vă alegeți îmbrăcămintea, poate mergeți la lucru și cum faceți asta, vă este suficient doar să priviți hainele din șifonier, doar atât, sau puneți și mâna pe ele ca să simțiți textura. Asta mi se potrivește, asta simt, cu asta să mă îmbrac. Și explorați cu mâinile cât mai mult fiecare lucru pe care ați vrea să-l puneți pe voi. Mai departe, poate că fiecare are ritualul lui de a merge mai spre lucru și haideți să ne imaginăm cum am ajuns la muncă și avem situații, nu știu, poate un deadline, poate o ședință și gândiți-vă ce faceți cu mâinile. Stau liniștite, stau un pic aici că mi-a apărut, sau începeți să învârtiți un pix, un ineluș, cerceluș. Eu învârteam cercei, un inel, căutam soluții, luam pix, mă zgâleam ceva, sau am mai văzut și chiar astăzi când îmi pregăteam prezentarea, am observat că îmi tot învârteam o șuviță de păr așa și îmi căutam ordinea în gânduri ca să pot să vă expun aici ceea ce am de expus. Apropo, atingerea părului cu mâna și învârtitul șuviței este o nevoie acută de atingere și de iubire, de contact fizic. Deci e un gest pe care noi poate nu ne dăm seama că îl facem involuntar, dar iată că din interiorul nostru
corpul cere atingere și nu de multe ori corpul ne transmite asta, să cerem atingere. Apoi, dacă ați mai observat, totul legat de muncă, poate că mâinile încep să transpire. Asta înseamnă că emoțiile sunt reprezentate de apă și își fac loc prin piele, da? Să iasă afară din corpul nostru, să se elibereze. Apoi continuăm cu masa și textura mâncării și apoi poate revenim pe drum acasă, poate plouă și ne atinge și ne udă, de curând la noi a nins și ne amintim de copilărie cu fulgi mari și frumoși. Cine are acasă animăluțe și se duc și își mângâie animăluțele în plana lor pufoasă, iarăși este o dovadă de contact cu partea aceasta de a ne simți bine și animalele au darul acesta să ne facă, prin contactul lor, prin blănița lor, să ne încarce pozitiv. Și apoi ajungem seara la culcare, totul se stinge și cu primul simț care am început când ne-am trezit și ultimul simț este din nou conectarea cu așternutul, pernamale și iată că am folosit clipă de clipă partea asta a simțului tactil fără ca noi să ne dăm seama, dar eu sper că de acum înainte vom fi cât mai conștienți despre asta, despre acest simț, pentru că simțul tactil este unul vital și vom vedea de ce. Ok, mergem mai departe. Și vă spuneam că, poate că ați auzit de Gary Chapman și cele 5 limbaje ale iubirii pe care el le-a descris. Unul dintre limbajele iubirii este chiar atingerea. Și nu întâmplător este atingerea, pentru că tocmai ce am vorbit de dragoste și de iubire și sunt multe persoane, inclusiv eu, care, bine, aici e un mix de limbaje, dar predominant al meu este atingerea și poate că și de asta am și ales să fac activitatea aceasta de a atinge oamenii. Să vedem ce spune Gary Chapman despre acest limbaj al iubirii. Din punct de vedere emoțional, persoanele din această categorie, având contactul fizic ca limbaj principal, tânjesc și totodată dăruiesc respectivul tip de afecțiune. O mână trecută prin părul partenerului, o atingere pe umăr, o strângere de mână, îmbrățișările, raportul sexual, toate acestea și multe alte forme de contact fizic reprezintă ancora emoțională a oamenilor pentru care contactul fizic este limbajul primar al iubirii. Contactul fizic poate consolida sau poate distruge o relație. Aceasta poate transmite ură sau iubire. Persoana al cărei limbaj este contactul fizic va recepționa mesajul astfel trimis mult mai puternic decât prin cuvintele te urăsc sau te iubesc. O palmă îi poate face mult mai rău unui copil, dar este distrugătoare pentru copilul al cărui limbaj primar al iubirii este contactul fizic. O îmbrățișare călduroasă îi transmite oricărui copil că este iubit, dar înseamnă enorm pentru cel ce receptează ca limbaj primar al iubirii contactul fizic. Același lucru este valabil și pentru adulți. Și dacă limbajul partenerului e contactul fizic, ar fi bine să avem grijă la agresiunea fizică, deoarece pot da naștere la adevărate traume pentru partenerul al cărui limbaj principal este acesta, al atingerii. Când unul partener este infidel, iar celălalt are acest limbaj principal,
Partenerul cu limbajul iubirii, al atingerii, suferă enorm de mult, astfel încât este un șoc și o traumă pentru el să se gândească că persoana pe care o iubește atinge o altă persoană. Respingeri în mod constant dacă partenerul al cărui limbaj de iubire sunt atingerile este respins, este îndepărtat, atunci el se izolează și suferă iarăși foarte mult și îi se transmite că nu este văzut, nu este auzit, nu este iubit. Adaptarea la nevoile partenerului. De asemenea, unele atingeri pot face plăcere, iar altele îl pot enerva, îl pot deranja destul de mult. Și îți adresez două întrebări pentru a te autoanaliza, pentru că părerea mea este autocunoașterea este foarte importantă, să știi în primul rând cine ești și ce ești și răspundeți pentru tine cât de mult contează contactul fizic în relația cu partenerul tău și a doua întrebare, în ce măsură comunici prin acest limbaj. Și puneți-mi plus dacă vă regăsiți aici cu limbajul iubirii. Puteți să puneți câteva plusuri în chat. Și vreau să trec cât vă regăsiți, cât vă răspundeți la aceste întrebări, să vă vorbesc despre un film pe care eu l-am văzut în 2011 când s-a lansat și apoi l-am revăzut când a început pandemia. Se numește Perfect Sense, simțul perfect sau tăcerea simțurilor. Nu o să vi-l povestesc pentru că vă invit să-l vedeți și de fapt e o trezire și o conștientizare a ceea ce avem. A ceea ce avem viu în noi și a ceea ce suntem. Este un film profund spiritual care ne provoacă să fim pe deplin vii și conectați la raportul simțurilor noastre și să trăim în momentul prezent care nu se va mai repeta niciodată. Fiecare pierdere a unui simț în acest film era precedată de o reacție psihologică extremă și această reacție este o metaforă a faptului că rădăcina bolilor este în primul rând în noi înșine. Și protagoniștii, își pierdeau simțurile rând pe rând, fiecare era o pandemie și către final au rămas cu un singur simț și vă invit să-l descoperiți care. Ce ați fi fără simțul tactil? Dacă v-ați întreba lucrul acesta, eu în 2020 am văzut acest film și după ceva timp am făcut și COVID și ce am experimentat din acest punct de vedere nu a fost chiar plăcut. Am pierdut simțul mirosului, al gustului și a fost afectat simțul tactil. Atingeam cu mâna și nu prea mai simțeam nimic. De parcă atingeam ceva de tablă, ceva rigid. Nu mai aveam sensibilitatea aceea de a citi ceea ce transmitea, ceea ce atingeam. Și mi-a fost destul de dificil ca să trăiesc așa și mi-am dat seama că este crunt să-ți pierzi simțurile și de aceea mă bucur foarte mult pentru aceste campanii pe care comunitatea Dăruim pentru Renaștere le susține, odată pentru conștientizare, odată pentru susținerea persoanelor, susținerea recuperărilor, susținerea spațiului de a se întâmpla vindecarea. Cu aceste uleiuri minunate și cu siguranță sunt multe testimoniale pe care le vom afla mâine. Și aș vrea să vedeți un filmuleț
Ca să nu vă gândiți ce înseamnă, cum ar fi să nu mai avem niciun simț, voi pune un filmuleț, voi face aici un stop share. In 1971, Ian Waterman suddenly collapsed from a severe case of what seemed to be gastric flu. His illness passed after a few days. But a stranger set of symptoms lingered. Although his muscles and joints remained healthy, Waterman was unable to move. In fact, he was unable to feel anything from the neck down. Eventually, he was diagnosed with a rare and extreme form of deafferentation, a neurological condition in which certain signals from the nervous system are interrupted or impaired. Without his body's constant feedback on how his limbs were moving, Waterman was unable to sit up, stand, or walk. But over time, he taught himself to use sight to judge the distance of his limbs from other objects. And eventually, he regained complete control of his body so long as he could see it. We often don't think of touch as being a vital part of movement, but touch is just one part of the somatosensory system, a network that oversees all the sensations arising from the surface and interior of our bodies. Touch, pain, temperature, and our awareness of our bodies in space, also known as proprioception, are regulated by this system, and when something goes wrong, the effects can be dramatic. All these sensations are processed by millions of tiny receptor cells embedded in our skin, muscles, tendons, and organs. Every square centimeter of our skin is packed with hundreds of these cells, and their shape, size, and depth determine what kind of stimuli they respond to. Mechanoreceptors sense mechanical deformation of the skin. This could be triggered by low or high frequency vibrations, a stretch, or simply light static pressure. Thermoreceptors respond to temperature changes, while nociceptors sense pain, and proprioceptors sit deep in your muscles and tendons, continually detecting and relaying information about the position of your body. Your brain then combines this information with other sensory data to move through space without needing to see your limbs. All of these receptors work by sending electrical signals to the brain through fibers they're attached to, and the speed of those signals varies with the fiber's thickness. For example, some nociceptors are attached to fibers with slightly more conductive, fatty myelin than others. So when you get hurt, the electrical impulses from thicker nociceptors trigger sharp, intense pain, while thin, unmyelinated nociceptors are responsible for the dull, aching pain that follows. And since the fibers carrying tactile information are much thicker than those carrying nociceptive signals, rubbing an injury can produce temporary relief from the pain. These receptors generate a constant flood of signals that travel through the nervous system to the brain. But if this process is disrupted, either by damage to the skin, the nerves, or the brain, the network breaks down. And since it underpins so many bodily functions, damage to the somatosensory system can manifest in a wide variety of ways. In Waterman's case, an autoimmune reaction attacked a large swath of his nervous system, leaving him with no tactile or proprioceptive sensations from the neck down. But deafferentation is just one of many somatosensory disorders. Individuals can receive damage to a specific brain area or a section of skin, resulting in the loss of certain sensations in particular locations. And the impact of this loss can be significant.
losing tactile sensations makes it difficult to gauge how much strength to use in a situation. Without the warning signals provided by thermal and pain stimuli, we don't react when our bodies are damaged. And being deprived of social touch can cause a condition known as touch starvation, characterized by anxiety, depression, high blood pressure, and even a weakened immune system. Many individuals who face these realities have found innovative ways to adapt, but it's undeniable that all these invisible sensations play a vital role in how we navigate the world, even if they can be difficult to put your finger on. Deseori nu ne gândim că simțul tactil e o parte vitală a mișcării, iar atingerea este o parte a unei rețele care controlează toate senzațiile ce pornesc de la suprafață și din interiorul corpului nostru. Atingerea, durerea, temperatura și poziționarea în spațiu sunt coordonate de acest simț, așadar, cum procesează creierul nostru aceste senzații. Acest film a fost făcut de Antonio Cataldo. Haideți să vedem cum ar arăta corpul nostru uman dacă ar fi reprezentat de părțile corpului care sunt cel mai senzoriale. Ar arăta destul de caragios, cu mâinile foarte mari, cu gura și limba exagerată și de asemenea picioarele cât lopețile de scafandru. Așa percepem noi pe în părțile corpului cel mai mult, avem cel mai mult senzori aceștia ai părții tactile. De acest simț al tactilului este cel mai greu de înțeles și de definit. Și până de curând cercetătorii au căutat înțelesuri și să-l descifreze. În fond, nu este vorba numai despre un singur simț, ci de sistemul complex compus din diferite simțuri. Acesta constituie un fundal și în funcționarea celorlalte simțuri, așa cum ați văzut și în filmuleț. De multe ori ne lăsăm conduși de epipăit dacă vrem să ne asigurăm că celelalte simțuri nu ne-au înșelat. De câte ori nu întindem mâna și atingem ceva pentru că dorim să știm dacă este ceea ce pare. Cu siguranță vă regăsiți în situația asta în care întindeți mâna și să vă confirmați vouă înși vă că ceea ce vedeți, ceea ce mirosiți, ceea ce auziți este ceea ce este. Bun, o să mergem mai departe. Și ca să înțelegem mai bine ce ne face capabil să realizăm acest simț tactil al nostru, simțim atingerea, mângâierea, aproximăm dimensiunile obiectelor, forma lor și să le vedem, aproximăm greutatea lor, dacă este dur sau moale, dacă e cald sau rece, dacă ne provoacă sau nu durere. Contribuie la orientare, astfel putem să ne orientăm chiar și cu ochii închiși, să fim conștienți de poziția oricărei părți a corpului. Acest simț tactil pornește o alarmă timpurie, avertizează și creierul înainte de pericol și îl conștientizează astfel încât ne putem apăra imediat de o suprafață fierbinte sau de arsuri. Și spuneam că cercetătorii au clarificat până la urmă că terminația nervoasă sau corpusculul are propria sa zonă receptor pe piele, acea porțiune care prin stimulare excită nervul respectiv. Aceste zone receptoare se întrepătrund într-o oarecare măsură, astfel dacă exercităm o presiune pe un punct definit al suprafeței pielii, în același moment se produce excitație mai mulți nervi senzitivi. Aceștia pot fi stimulați și prin excitarea zonei receptoare cu căldură sau presiune. Vă spun toate acestea pentru că vă introduc în următoarele practici și terapii a masajului și a reflexoterapiei ca să înțelegeți de ce
Sunt atât de benefice aceste terapii, pentru că uleiurile care le avem, și este vorba de aromatouch, îl vom aplica prin atingere, prin masare și prin stimularea unor puncte. Atunci când eu mi-am pierdut parțial simțul tactil, în urma COVID-ului, am apelat la uleiul acesta aromatouch, la copaiba și la simfonii. Am fost perseverentă, pentru că ai impresia că dacă te dai odată de 2 ori, 3 ori, gata, s-a rezolvat, dar nu, trebuie să fii perseverent în astfel de situații, pentru că sunt practic distruse terminațiile nervoase, în cazul meu așa s-a întâmplat, și refacerea lor a fost de lungă durată, undeva la câteva luni. Deoarece simțul tactil este foarte sensibil, el poate compensa lipsa altui simț, și cel mai bun exemplu în acest sens sunt persoanele nevăzătoare care pot citi cu degetele. Deci orbi citesc cu ajutorul degetelor caracterele în relief ale scrisului Braille, și vârfurile degetelor se găsesc în vârfurile degetelor se găsesc într-o densitate mare receptori sensibili la presiune. Corpurile terminale vater-pacinii pot face repede distinția între simbolurile scrisului. Așa mi-am dezvoltat și eu cu atâția ani de practică, să pot să disting foarte ușor ceea ce ating pe corpul unei persoane și îmi dau seama, primesc informațiile de la corp foarte ușor și foarte rapid, astfel încât se face un schimb de energie. Bun. O să trecem mai departe la tehnicile practice pentru susținerea simțului tactil și vom vorbi despre masaj. Mie îmi place să-i spun arta blândă a atingerii, ce este, care sunt efectele și cum se face. Un pic despre reflexologie și o schemă de tratament pentru tema noastră și alte practici. Masajul. Prin masaj se înțelege o serie de manipulări manuale, variate, aplicate sistematic la suprafața organismului, în scop terapeutic și profilactic. Acțiunea fiziologică a acestor manevre constă în aceea că în timpul executărilor pornesc spre sistemul nervos central impulsuri nervoase de la terminațiile nervoase superficiale cutanate, exteroreceptori. Acestea măresc excitabilitatea și întăresc starea funcțională a scoarței cerebrale. Este un limbaj natural utilizat pentru a liniști, a calma, pentru a înlătura durerea sau pentru a asigura semenul nostru că nu suntem indiferenți. Masajul este cel mai eficace mijloc de a neutraliza tensiunea psihică prin reducerea celei fizice. De-abia după realizarea lui, devenim conștienți de tensiunea musculară crescută și de cantitatea de energie absorbită de această tensiune. Poate ați experimentat fiecare acest masaj, această practică de atingere a corpului. Cu siguranță când faceți un duș sau baie, masați corpul. Noi de bebeluși am făcut contact cu această practică de atingere a corpului prin masaj. Apropo, bebelușul la 8 săptămâni în pântecul mamei deja se activează simțul tactil și este atins de tot ce îl înconjoară, de lichid, de tot ce îl atinge, și de atunci el formează o hartă a creierului. De aceea mai departe el cunoaște mediul prin intermediul atingerii și are nevoie în primele luni de foarte multă atingere și mai târziu, ca și în dezvoltare, îl ajută foarte mult în creștere și evoluția lui, astfel ca el să crească sănătos și inteligent, pentru că ajută foarte mult la dezvoltarea creierului. Să vorbim un pic despre schimbul de energie atunci când se face masaj.
dacă în cazul în care altcineva vă face un masaj, mâinile dau și primesc în același timp. De aceea, termenii de donator și primitor sunt înșelători, pentru că toate formele de terapie prin atingere presupun un schimb de energie. Aceasta circulă deci în ambele sensuri și nu doar într-unul. Pentru ca puterea vindecării prin atingere să se poată manifesta, cei doi parteneri trebuie să înțeleagă rolul lor în acest schimb și să-l conștientizeze, participând activ mental la realizarea masajului. Fiecare dintre participanți trebuie să dea și să primească în același timp, subiectul acordând încrederea sa și supunându-se donatorului, adică masorul, acesta din urmă fiind sensibil și deschis nevoilor primitorului. Subiectul trebuie să se concentreze asupra propriului organism, asupra senzațiilor resimțite și asupra organului prelucrat. La nivelul său cel mai ridicat, masajul poate fi o formă de meditație, cu ambii participanți conectați asupra a ceea ce se întâmplă în momentul prezent, cât și asupra punctului de contact dintre ei. Eu, în cazul meu la cabinet, mă bucur atunci când simt că persoana care primește tratamentul, primește ședința, e conectată și lucrează împreună cu mine, pentru că se vede o mare diferență. Majoritatea, la un moment dat, ador. Ei intră într-un somn, după această relaxare profundă, intră într-un somn de vindecare, în care corpul începe procesul de vindecare propriu. Atingere și alinare. Omul modern s-a îndepărtat de instincte, rezervând atingerea domeniilor suferințelor și sexului, uitând să-și manifeste prin atingere simplă afecțiune, uitând să destindă și să se vindece prin atingere. Ceea ce civilizațiile milenare ale Orientului au cultivat atât prin tradiția populară cât și prin știință, civilizația occidentală modernă redescoperă și explică parțial prin modul său de gândire. Lumea medicală modernă se confruntă din ce în ce mai mult cu soluții terapeutice venite din antichitate, ba mai mult, are loc și prevede în continuare a avea loc o sinteză a celor două modalități de gândire, occidental, adică cel analitic și rațional, și oriental, care merge pe intuiție și analogie. Ceea ce facem și noi cu uleiurile, ca terapie alternativă, îl folosim, este o practică de mii de ani străveche și o aducem în prim plan cât mai mult să ne poată susține procesul nostru. Aici o să vă prezint o schemă de masaj pentru simțul tactil și zonele reflexe corespondente, adică segmentele corespondente. Și avem astfel. Există unele zone din corp care nu au proiecție reflexogenă în tălpi sau palme, în schimb au segmente corespondente ce se pot masa cu succes 20-30 de minute pentru a îmbunătăți circulația segmentului bolnav. Dacă există o parte afectată, masăm 20-30 de minute până ce se încălzește zona, da? Până ce circulația este activată. Conform planșei, segmentele corespondente sunt: avem piciorul drept cu mâna dreaptă, piciorul stâng cu mâna stângă, gamba dreaptă cu antebrațul drept, deci mergem în paralel, gamba stângă cu antebrațul stâng, coapsa dreaptă cu brațul drept, coapsa stângă cu brațul stâng, șoldul drept cu umărul drept, șoldul stâng cu umărul stâng. Însă puteți, dacă vreți, să vă faceți o poză, să vedeți să vă faceți o idee cum se face masajul pentru a susține simțul tactil. Degetele coincid cele de la mână cu cele de la picior, zona palmară coincide cu zona plantară, zona dorsală a palmei coincide cu zona dorsală a piciorului, zona cotului coincide cu zona genunchiului de pe partea respectivă. Masajul zonei corespondente, zonei afectate, se va face profund cu toată mâna, 15-20 de minute până când segmentul afectat începe să se încălzească.
Beneficiile masajului sunt multe și ne bucurăm pentru că putem să apelăm oricând, oriunde la el, în orice situație, în orice context. El reduce stresul, relaxează musculatura, îmbunătățește circulația sanguină, alinează durerile cronice, îmbunătățește calitatea somnului, stimulează simțul limfatic, sprijin pentru sănătate mentală, creșterea conștientizării corporale, eliberarea tensiunilor emoționale și stimulează sistemul imunitar. Și îmbunătățește sensibilitatea și conștientizarea tactilă prin manipularea delicată a mușchilor și a punctelor cheie de presiune. Avem aici partea de reflexologie și ce vedeți aici în dreapta este o hartă a corpului electric, așa zis electric, o hartă electrică descoperită de un medic japonez. Aici vedem meridianele și canalele de energie care străbat întregul corp, de la talpă până la degete. Sunt 10 părți, deci sunt 10 aceste meridiane și de multe ori ele au blocaje. În momentul în care avem un organ afectat, o durere, ceva nu funcționează bine, acel meridian care trece prin organ este afectat de sus până jos. E posibil să fie afectat astfel. Da, nu o să mai citesc aici pentru că v-am făcut o sumarizare, să nu vă mai rețin foarte mult. Iată cum împărțim iarăși zonele. Fiecare punct corespondent, fiecare organ este corespondent în harta. Practic, tălpile sunt e panoul de bord al întregului corp și avem un corespondent prin acele meridiane pe care le-ați văzut anterior. Ne aduce în punctul din talpă pe care îl vedeți reprezentat și denumit astfel, ne aduce contact cu organele respective, inclusiv la mâini, inclusiv la urechi și pe față și pe limbă avem puncte reflexe, inclusiv pe da, am spus și pe față și pe cap. Sunt niște terapii craniosacral care merge pe niște puncte mult mai subtile decât în reflexologie. Spatele are cel mai puțin receptori. Mă întrebam oare de ce am fost construiți în felul acesta, ca spatele să fie cu puțin receptori, poate poverile pe care le cărăm în spate să le simțim mai ușoare, să nu le simțim. Da, și o recomandare, e bine să apelați totuși pentru un masaj și un tratament, o ședință de reflexologie la cineva specializat sau o persoană care să vă facă astfel încât să beneficiați de maxim ce puteți primi prin această ședință, deoarece atunci când noi ne atingem propriul corp, deja este informat creierul nostru și nu mai este acea parte de surprindere care o trăiește corpul atunci când primim masajul sau ședința de reflexoterapie de la altcineva. E oarecum înjumătățită și poate sunteți norocos să primiți masaj de la prin intermediul altei persoane. Așa. O să merg mai departe și aici o să vă spun despre un program profilactic. Părerea mea este că mai bine să mergem pe profilaxie, pe prevenție,
decât să intrăm în panică atunci când ne trezim că deja s-a somatizat în corpul fizic. Ceea ce noi am trăit poate în emoțional sau mental și aici este un program de reechilibrare energetică și se masează succesiv următoarele zone reflexe. Avem organele excretoare și mai întâi perinichi, uretere, vezică urinară, uretra. De la uretră la rinichi, da? Scopul este să activăm eliminarea toxinelor. Întotdeauna când ne masăm mental, pot să facem această mișcare, da? Dinspre rinichi spre uretră, de sus în jos. Și să evităm supraîncărcarea sanguină. 5 minute facem lucrul acesta, apoi trecem la organele care se ocupă de detoxifiere și metabolice, stomacul, picatul, vezica biliară, intestin gros 5-7 minute, îl stimulăm un pic, deci pe fiecare punct punctual. Aici nu avem trasee de făcut. Circulația limfatică, 3-5 minute pentru creșterea imunității specifice și nespecifice. Emisferele cerebrale, care vedeți acolo sus partea de creier, degetul cel mare, 3 minute de fiecare. Și coloana vertebrală, care se găsește de-a lungul, începând într-o parte, de la degetul mare până jos, pe interiorul piciorului, plexul solar 3 minute pentru fiecare zonă. Și zonele reflexogene sensibile corespunzătoare afecțiunilor, dacă aveți ceva, nu știu, poate respirații mai greu, plămânii sau orice cu ce vă confruntați. Pentru simțul tactil avem puncte reflexogene care acoperă întregul corp, avem pielea, care are proiecții pe toată suprafața tălpilor. De aceea, atunci când lucrăm pentru simțul tactil, masăm toată talpa, folosim uleiul aromatat, este excelent pentru acest lucru, pentru orice masaj. Este uleiul, v-a explicat ieri Nicoleta, componența acestui ulei și este uleiul general pentru a vă face masaj. Nu trebuie să vă bateți capul ce uleiuri să combinați. Acesta are exact ceea ce vă trebuie. Cele mai eficace puncte de masaj sunt cele ale plămânilor și ale sistemelor endocrin, urinar, excretor. Deci pentru partea de simț tactil. Punctul reflex al unei zone a pielii are corespondentă pe proiecția organului sau părții anatomice respective de pe tălpile picioarelor. Adică dacă undeva aveți afectat, nu știu, partea de, nu știu, la mână sau parte de coapsă, cum am avut acum mulți ani, nu mai simțeam pielea când atingeam coapsa, le ducem pe punctul corespondent în talpă. Avem destule disfuncții și legate de piele, asta nu o să mai intru să le mai dezvolt. Ideea este că vom face 3 minute de fiecare. Alte practici. Aromaterapia, cu siguranță ați experimentat partea aceasta de aromaterapie, nu știu, să mirosiți un ulei, să vă conectați cu această parte de aromaterapie. Mie îmi place foarte mult să folosesc aromaterapie la baie. Nicoleta a povestit câteva lucruri despre băile cu uleiuri sau cu duș sau chiar la saună. Eu am uleiul esențial și în sauna umedă, chiar și cea uscată, pot folosi aromaterapie și mi-mi place sauna umedă pentru că simt acel abur care e mai blând decât cea uscată și îmi place cum detoxifică, deci scoate prin piele multe toxine
și mă ajut de uleiurile acestea. Acupunctura, care este practicată de către medici pentru restabilirea echilibrului energetic. Terapie senzorială se concentrează pe integrarea și reglarea informațiilor senzoriale pentru a îmbunătăți funcționarea generală. Și asta poate fi periaj ușor, puteți să vă luați o perie sau ceva mai aspru și să începeți să vă activați partea limfatică. Ne ajutăm foarte mult prin periajul acesta. Atingerea lină și manipularea obiectelor texturate pot îmbunătăți simțul tactil. Eu, personal, după baie, am un prosop mai aspru din cânepă. L-am găsit într-o vizită a mea într-un sat tradițional, la o doamnă care țesea prosoape din cânepă și m-am bucurat atât de mult. L-am luat și îl folosesc la final, când activez foarte mult limfa și partea de piele e mult mai susținută. Yoga și mindfulness încurajează conștientizarea și conectarea cu corpul și simțurile. Aici sunt poziții de yoga și tehnici de respirație care ne conștientizează în conexiunea mai profundă cu simțurile noastre. Terapia prin artă sau muzică este vorba de lucruri cu texturi. Eu am organizat ateliere cu modelaj în lut, cu pictură, cu nisip, deci sunt multe practici aici. Terapia cranio-sacrală se concentrează pe echilibrarea ritmurilor naturale ale fluidelor cerebrospinale. Sunt atingeri delicate și contribuie la îmbunătățirea sensibilității tactile. Și terapie cu vibrații, am mai pus eu aici utilizarea vibrațiilor sau frecvențelor sonore pentru a influența starea de sănătate și bine. Vibrațiile pot stimula sistemul nervos și pot îmbunătăți percepția tactilă. Eu folosesc boluri tibetane, clopoței terapeutici, clopoței care seamănă cu clopoței de vânt, dar sunt terapeutici, și alte instrumente care vorba aceea îți face pielea de găină atunci când le auzi. Așa, vreau să mai spun două cuvinte despre activarea și stimularea simțurilor la bebeluș, pentru că e foarte important să acordăm atenție în asupra creșterii bebelușilor și să masăm pielea bebelușilor, să avem încredere că putem să masăm bebelușul chiar după naștere. Aici cei cu bebeluși pot să completeze în ce fel o fac, cât de diluat e uleiul, și putem desena forme pe spatele acestuia, putem să îi vorbim despre ceea ce facem, să suflăm spre diferite părți ale corpului și să le numim de fiecare dată. Gâdilat ușor, ca un fulg. Spălați bebelușul pe corp folosind diferite texturi, burete, cârpă, prosop și diverse tipuri de săpun, solid, lichid, săpun făcut spumă. Așezați-l dezbrăcat pe o suprafață foarte moale, blăniță de oaie, o pătură tricotată dintr-o lună moale. Dacă temperatura o permite, lăsați bebelușul cât mai mult timp desculț. Puneți-l să calce pe suprafețe de diverse texturi, nisip, iarbă, lemn, pietricele, un covor moale. Stimularea senzorială joacă un rol important în dezvoltarea personalității copilului. Simțurile îl ajută în primii ani să descopere lumea și să se descopere pe sine și ulterior să fie un adult conștient. Aici câteva idei despre cum se conectează copiii la simțul tactil și cum îl învață. Sunt multe din ideile Montessori, pentru că ei în principiu își bazează educația pe partea aceasta de simțuri și din punctul meu de vedere este extraordinar să faci acest lucru, să înveți prin intermediul simțurilor. Și voi pune câteva testimoniale
Sunt foarte scurte și apoi vom avea întrebări și răspunsuri. Vă face aici stop share. Okay, so what are we doing? We've got shapes. What oil have you put on? Copaiba. Copaiba. Nice. And it's the only thing what helps me to get the shaking under control. Nice. And I use it all the time before I do any writing or make anything, cooking or something, so that I have control over my hands. Cool. We might stop it there for a sec and we'll come back in about another minute or two. Oh, look at that already. Don't worry about coming back. Check that out. That's amazing. That is really terrific. Oh, I'm so glad you're using Copaiba. Hey guys, so you can see here, we have a little something going on. I'm not gonna use any diagnosis terms because I'm actually trying to get away from those, but this happens from time to time, get a little bit of the shakes. So what we do is we actually just grab our Copaiba, and I'm just gonna do a couple drops on my hand. This happens occasionally and I just kind of feel it like twitches a little bit. So we'll add a couple drops here. Also, for any type of nerve discomfort, I'm experiencing some right now along my ulnar nerve. So right along this nerve distribution, I just add my Copaiba. Also take a drop or two internally under the tongue, but I will go all along that nerve distribution. So even up into my elbow, all along here. And I notice pretty quickly that starts to calm down. It is a huge game changer. It makes a big difference for me personally. So I like topical use and also 2 drops under the tongue internally, that sublingual, to get into the bloodstream quickly. Have a great day. I want to help somebody have some peace, some solitude, some one-on-one human contact with somebody. They're special people to us. Everybody's special, but Dementia Residence Day is frustrating all day sometimes. I had a dear childhood friend. Her name is Joan. She passed away December a year ago from complications of Alzheimer's. She was in a facility for about 6 months. And I would go visit her, and I just felt so helpless when I was with her. Gina Truman came to Augusta. She told this touching story about her going to Taiwan, did a hand massage on a woman, and turned to the patient that was in the bed next to this woman, and the woman held up her hands. She wanted a hand massage. So all of a sudden, this idea popped into my head. Oh, I can do that. Susan contacted me and said that she was really interested in doing hand massage with Alzheimer's patients. We met with Avery and discussed the possibilities of volunteering and doing some hand massage with the Alzheimer's residents in the Arbor. Isolation is the scariest part of getting older because you have loss. You lose family, you lose spouses, you lose independence. When we transition into the dementia, when you transition into residents that don't always have those memories they can recall, you work on them recalling moments of joy. We knew we wanted to use the diffusers for the aromatherapy, and we also wanted to implement using oils in the hand massage. There's an increased calm atmosphere in the unit. I've seen the bond between our residents and our volunteers is amazing. Bringing doTERRA hand massages, the oils,
the one-on-one interaction brings that moment of creating a instant where you're all back, and creating those moments help create that environment in our dementia area. I know that we're making a difference in their lives. Even if it's just for a short period of time, we're making human contact with them, which I think is so important. My father entered a nursing home in Colorado, and I can't be there to give him hand massage. But I can do it for someone else's mother, someone else's father. Toate acestea, eu vă spun mulțumesc și vă invit să discutăm liber. Voi închide stop, voi da stop share și mulțumesc pentru cei care au avut răbdare și au ascultat și ne-am conectat aici împreună. Vă dau cuvântul. Mulțumim, Migdana, informații foarte interesante, însă recunosc că video de la sfârșit pe mine mă atinge de fiecare dată. Nu e prima dată când l-am văzut, pentru că lucrez cu astfel de persoane cu demență, Alzheimer's. Poate ei nu își aduc aminte nimic ce au făcut în ultima zi, dar întotdeauna își vor aduce aminte ceea ce au simțit, întotdeauna își vor aduce aminte sau cum i-am făcut noi să se simtă. Și asta contează enorm. Pentru că de multe ori între patru pereți sau în casa lor, acolo cum sunt ei, sunt foarte singuri. Sunt foarte singuri, pentru că nu au pe nimeni care să poată să stea 24 de ore din 24, depinde și de starea de cât e de avansată problema lor, dar într-adevăr este o situație care pe mine mă atinge în mod deosebit. Da, așa e. Și Reflectați cât mult bine puteți face doar cu o atingere. Simțul tactil este enorm de important. Da. Și este vorba în același timp și de a dărui și de a primi. Povestea. Mulțumesc pentru aceste video. Sunt sursa de la Nicoleta și fiica ei au lucrat. Eu doar am fost cea care vi le-a pus la dispoziție să le vedeți. Iar videourile legate de Copaiba chiar așa sunt, testimoniale la minut. În timp de 1 minut, o situație care de cele mai multe ori este provocatoare. Gândiți-vă la cineva care încearcă să bea o cană de ceai și nu poate pentru că e tremurul foarte puternic la mână, în afara faptului că există riscul de a se opări cu lichidul din cana de ceai. Folosind instrumentele potrivite, ajung să își vadă de viață în continuare, fără un stres foarte mare. Bine, stresul este tot acolo, dar se poate trăi în continuare, se pot duce activitățile de zi cu zi mult mai ușor.